Hai cum urcă, frate, în mică. Îi vezi botul din zoom? Da, un pic. Să că încerci să-l filmezi, te rog. Da. Nu merge aparatul, îți dau telefonul meu. Vede că nu merge motorul. Nu. Adică pe asta nu văd eu, poate numai când vedem acasă. Uite uliu, mă! Aici, dacă... Uai, ce aproape a trecut de el! Vezi că ăla ți-l dă, ăla că îți viole spațiu, îți dai seama. Viole spațiu, Elian. Băi, ești nerod, uite la el, Uite bă! altul, bă, mai e unul în față. Aia, lasă-le aia. Bă, stai de rău. S-a dus în el, băi. Filmează, Claudiu! Filmezi, du-te, mă, ce crezi că fac? Da? Dar dacă nu te miști, cai de ani el, bă. Ești bun? Ia lasă. Nu lângă, n-au nici nimic. Nu fac gălăgie, când fute una în pula, dar mi-l rupe mână, Rodu. Mai e unul. Bă, dar ce aproape merge, Rodu. Uite, ăsta mai e unul. Ia, cred că prin călduri ne-i în pula mea și-i sudă la fraier. Că vine mâzlanul. Ce ciudă ei! Hai, merge pula! Ia ulița la pula, băi! Vor pleca fraieri? Nu. Stai că-i dar nu mai văd de mine un produs. Bine, nici la pula, uite. Hai să vezi, mă bag în ei, hai.